dedicato la stare, la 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 la. Jur că n-am să vin acasă până n-am să văd. Pâncă-te, mă! Așa, aia e! Uite ce face, autograf, i-am dat. Bă, Doamne, ce... Bă, dar... Bagă-mă aici, pe mine. Bă, treci mă pe ring aici, bă, treci mă, bă, treci în discotecă. Aici. Hai, tovară, scută mai tare, bă. Uite, spectatorii ăștia trebuie să te audă. Ia, 2, 3 și... urcă-te aici. Hai, mă! Nu se rupe, să zic și eu, mă, imediat. Au ia da aici că n-ai să zici că asta vezi tu porotit. Hai, exoai! Dă dedicații, dă dedicații! Dedicație specială, vă spune Nicolae Cuță. Pentru băieții de la Lupei! Lupez. Hai, exoai! Ăla-i dația! Fără număr! Cine va fi ea și o să plătiți. Poate așa vă potoliți. Hai, coaie! Bine, mă! La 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 la. Să dăm cu artificii, să dăm cu artificii. Ole!